Salutare, mai buni și bine v-am găsit la un nou clip. Azi suntem la Arad. Nu este locul nostru, dar arăm pentru cineva. Aici sunt 6 hectare. Dar eu mi-am dat brazdă de la pom de acolo și până acolo sunt 50 de metri. Să-mi dau brazdă pe jumate. Pentru că acolo am încercat. Vrem să vă arăt acum. Am încercat și este prea mare. Este prea mare bălăriile, iarba, cum se spune. Și mi se înfundă plugul. Așa că o să vină un tractor cu discul. Am vorbit deja, o să vină cu discul. Dacă nu era iarbă, aram 2 tractoare. Aram și eu și celălalt tractor. Aram unul după altul. Da, uitați, arătura destul de bună, dar se înfunde. Ia uitați aici. Sunt bălăriile cât bine. Au 1 metru și acolo. Da, nu merge să arăm. Trebuie să-i dau un disc, să vedem dacă le toacă dintr-un disc. Dacă nu, o să-i dăm 2 să vedem cum se face după. Dar eu zic că dintr-un disc se face ca lumea. Și aici chiar se înfundă pentru că este lobă, dar nu știu cum îi spune la iarba asta. Și așa se înfășoară după loc și nu mai se înfundă. Ia. Aici, acum 4 ani, da, 4 ani, a fost băgat gunoiul de la groapa ecologică, a fost întins aici pe loc. Este numai pietre aici, ia uite. Gunoaie, pietre, ia uitați aici, ații, haine, cred că sunt astea, sticle. Da. Ce să vă mai spun? Vedem cât a rămas. Dacă nu o să mai venim și mâine, că nu o să am din sar tot azi. Ia. Revenim. Mergem la treabă. Arătură și deja treabă. Gata, uite, am revenit, am mai făcut aici. Aici este în jurul la 2 hectare ce am arătat aici. Între timp a dat și băiatul cu discul. Uitați, a luat toate astea. S-a făcut mai bine, nu se mai înfundă. Bine, deocamdată aici nu se mai înfundă, că de când o să intrăm aici, unde au fost bălările cât mine, îți dai seama că o să se înfunde în prostie.
sau poate avem noroc să nu se înfunde. Uitați cum a făcut aici. A făcut destul de bine față de cât erau. S-a făcut mai bine. Da. Punem aici. Așa le-am pus sub aia. Da. Am terminat partea mea. Acolo s-a dus băiatul, mai era acolo. Trebuie să-și brazdeze iar. Da. Eu o să revin mâine. Că băiatul acolo vrea să pună grâu. Și cred că o să dea doar el cu discul, dacă nu o să dăm amândoi. Vedem. Și da. Ce să vă mai spun? Ne vedem mâine, din nou la Arad. Salut! Gata băieți, am venit a doua zi. Ați văzut pornire la, cred că sunt 5 grade. 5 grade era, adică azi noaptea au fost cu minus, cred. Caută. Încă pornește, e bine. Mai așteptăm un pic să se încălzească și mergem la Arad.
Gata, băi, ți-am mai arătat aici. Mai avem partea asta și capetele. Nevale a plecat cu plugul că a lăsat discul aici. Ăla este discul lui. S-a apucat să dea cu discul. Că o să vină și semănătoarea la un să semene grâu. Și da, noi mai avem partea asta și capetele. Și noi o să plecăm și Nevale rămâne aici să dea cu discul. Da, vine Nevale acum să agați discul, de-aia am oprit aici. Da. Era pe acolo. O să vedem. E pe acolo, pe drumul ăla. Este un drum printre pome, așa vine pe acolo. Ia. Aia agățăm plugul Nevale, el se apucă să dea și noi revenim când terminăm. Gata, aici am terminat. Eu sunt aici pe un drum, mă duc acasă. Dar aici am terminat cele 5 hectare de arat. Da, uitați. Aici nu a intrat mai deloc plouă pentru că a fost drum. Da. Deci aici eu am terminat de arat. A rămas omul ăla să dea cu discul. Ia uitați, așa se face un disc. De la un disc, așa se face. Da, este bine. Oricum aici a fost porumbiștii, a avut porumb aici. A fost și iarbă multă. Nu a plouat, deci eu zic că s-a arat foarte bine. Și da. Cam acesta a fost clipul. Nu uitați să dați și un subscribe, un like, m-ar ajuta foarte mult. Nu uitați că mă găsiți pe TikTok, Ștefan Barjos, Agro Barjos 1. Acolo postez în fiecare zi, dar am schimbat programul, postez doar în cursul săptămânii, nu în weekend. Și da, ne vedem în alt clip. Salut!